Acestea zice Domnul: toate neamurile s-au adunat împreună și se vor aduna conducătorii lor. Cine va vesti acestea sau cine va spune vouă cele dintr-un început? Aducă și mărturiile sale și să se îndrepteze și să asculte și să spună adevărul. Fiți mie mărturii și eu sunt martor, zice Domnul Dumnezeu, și pruncul pe care l-am ales, ca să știți și să credeți și să cunoașteți că eu sunt. Mai înainte de mine n-a fost alt Dumnezeu și nici după mine nu va fi. Eu sunt Dumnezeu și afară de mine nu este mântuitor. Eu am vestit și eu am mântuit. Defăimat am și n-a fost întru voi străin. Voi sunteți mie mărturii și eu sunt Domnul Dumnezeu. Încă dintr-un început eu sunt și nu este nimeni care să scape din mâinile mele. Eu voi face și cine va întoarce aceasta. Așa zice Domnul Dumnezeu, răscumpărătorul nostru, Sfântul lui Israel. Din înțelepciunea lui Solomon citire, să luăm aminte. Sufletele drepților sunt în mâna lui Dumnezeu și nu se va atinge de ele chinul. Părutul s-a în ochii celor nepricepuți că au murit și reieșirea lor din această lume s-a socotit pedepsire și plecarea lor de la noi sfărâmare, iar ei sunt în pace. Că de ar fi și pedepsiți în fața oamenilor, nădejdea lor e plină de nemurire. Și puțin fiind pedepsiți cu mari faceri de bine se vor dărui, căci Dumnezeu i-a ispitit pe dânsii și i-a aflat vrednici de El, ca pe aur întopitoare i-a lămurit pe ei și ca pe o jertfă de ardere de tot i-a primit. Și în vremea cercetărilor vor străluci și ca scânteile pe paie vor fugi. Judeca vor neamuri și vor stăpâni popoare și va împărăți peste dânsii Domnul în veci. Cei ce nădăjduiesc spre dânsul vor înțelege adevărul și credincioșii vor petrece în dragoste cu dânsul. Că har și milă este întru cuvioșii lui și cercetare pentru aleșii lui. Înțelepciune. Din înțelepciunea lui Solomon citire, Să luăm aminte. drepții în veac vor fi vii și de la Domnul este plata lor. Și purtarea de grijă pentru dânsii este de la cel prea înalt. Pentru aceasta vor lua împărăția podoabei și stema frumuseții din mâna Domnului, căci cu dreapta sa îi va acoperi pe ei și cu brațul său îi va apăra. Va lua râvna lui drept armă și va înarma făptura spre izbânda asupra vrăjmașilor. Se va îmbrăca în platoșa dreptății și își va pune drept coif judecata cea nefățarnică. Lua va drept pavăză nebiruită sfințenia, va ascuți mânia cumplită drept sabie și împreună cu dânsul lumea va da război împotriva celor fără de minte. Pornise vor bine ochite săgețile fulgerilor și ca dintr-un arc bine încordat al norilor la țintă vor lovi. Și din mânia lui, ca dintr-o mașină zvârlitoare de pietre, încărcătură de grindină se va arunca. Întărâta se va asupra lor apa mării și râurile îi vor înneca în prasnic. Stava împotriva lor Duhul puterii dumnezeiești și ca un vifor îi va vântura pe ei și fără de legea va pusti tot pământul și răutatea va răsturna scaunele celor puternici. Auziți, dar împărați, și înțelegeți. Luați învățătură judecători ai marginilor pământului, luați aminte cei ce stăpâniți mulțimi și cei ce vă trufiți cu o cărmuire a mulțimii neamurilor, că de la Domnul s-a dat vouă stăpânirea și puterea de la cel prea înalt. Să zicem toți din tot sufletul și din